Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie! Pentru astăzi vreau să vă prepar o prăjitură mega ultra specială și delicioasă. Și pentru asta, bineînțeles, avem nevoie de 10 albușuri. Prăjitura se cheamă prăjitura Vivien. Așa că, în cele 10 albușuri, o să pun puțină sare și mă apuc de treabă. Pentru acest blat am nevoie de zahăr, puțin amidon, praf de copt, nucă, esență de vanilie. Pentru cremă, ouă, zahăr, cafea, nucă măcinată mai mare, unt, bineînțeles. O să avem nevoie după aceea de biscuiți, de frișcă lichidă, 150 de ml, puțin ulei, ciocolată amară și ne apucăm de treabă. O să bat cele 10 albușuri foarte, foarte bine și adaug pe rând zahărul. Zahăr după gust. De la 120 de grame în sus, cât de dulce doriți. Acum bat foarte bine cele 10 albușuri. Acum adaug din zahăr, puțin câte puțin, până încorporez tot zahărul în albușuri. Am bătut foarte bine albușul. Peste albușurile mele o să pun 2 linguri de amidon. Și o linguriță de praf de copt. Și le voi cerne peste albuș. Amestec frumos, încet. Vedeți ce frumos a bătut albușul, această bezea minunată. Și a sosit momentul să pun și 200 de grame de nucă măcinată. Urmăriți video de la început și până la sfârșitul lui pentru a vedea modul de preparare în detaliu și toate ingredientele scrise pas cu pas în rețeta din acest video. Spuneți-mi de unde mă urmăriți și eu vă salut. Vă pup cu drag. Oriunde v-ați afla. Bine ați venit în bucătăria lui Miha. Amestec bine, bine toate ingredientele. Așa arată compoziția din bezea. Consistentă, așa trebuie să fie. Aici am o tavă tapetată cu urdie de copt, unde voi pune din compoziție. Și mai am încă un bol curat. Și voi împărți compoziția în 2 părți egale. O lingură în bol, o lingură în tavă. Voi face 2 blaturi. Împărțim în mod egal. Încingem cuptorul la 180 de grade Celsius, temperatură sus și jos. Iar acum voi nivela. O parte o pun deoparte și o parte o nivelez frumos în tavă. Așa, am nivelat frumos. Așa arată. Iar acum merge la cuptor. Între timp o să fac și crema noastră pentru această minunată prăjitură. Până mi se coace unul din blaturi, o să pun apă la fiert într-o oală mai micuță, iar separat o să pun 3 ouă întregi, zahăr după gust. O să las în descrierea filmului, pe parcursul montării filmului, exact cât zahăr am folosit eu. Și dacă vreți, faceți mai dulce, ca de obicei vă spun același lucru. O să amestec foarte bine ouăle întregi cu zahărul. Adaug o esență de vanilie. Puțină sare. Și încorporez foarte bine. După ce fierbe apa, o să pun bolul pe baie de abur ca să fac crema. Până se spumează foarte bine. O spumă
densă. Nuca o vom pune la sfârșit și cu 10 grame de nes din acesta foarte mărunt. Apa fierbe, așa că voi pune bolul pe abur. Și amestec până îmi obțin o cremă densă. Atât cât este nevoie la foc mediu. Până atunci, dumneavoastră abonați-vă, dați un like, distribuiți cu prietenii să vadă și ei, pentru că abonarea este gratuită. Mulțumesc frumos, anticipat! Dragii mei, crema este fiartă, nu mai trebuie. Cu grijă, pentru că arde foarte tare, o luăm de pe foc. Acum în crema mea adaug cele 10 grame de nes. Și nucă măcinată mai mare. Și amestec, așa finuț, fără grabă. După care voi lăsa crema să se răcească complet pentru a putea adăuga untul. 150 de grame de unt, 140-50. Miroase extraordinar această cremă. Am încorporat foarte bine și nesul. Așa trebuie să arate crema de nes cu nucă. Și acum o voi acoperi și o voi pune la rece, să se răcească complet. Am scos primul blat de la cuptor, pe care îl voi scoate din hârtia de copt pe un fund de lemn și îl voi desface cu mare grijă pentru a nu-l rupe. Am băgat și cel de-al doilea blat la cuptor. Am scos blatul din hârtia de copt și așa arată primul blat. Îl voi pune deoparte până se coace și celălalt. Îl pun să se răcească și crema și blaturile și ne vedem în curând. Dragi prieteni, blaturile mele s-au copt. Să vă arăt unul, să vedeți cam cum arată unul dintre blaturi. Foarte, foarte moale și extrem de bun. Uitați aici. Elastic și foarte bun. Cu foarte multă nucă în compoziție. Unul este acolo, am o formă detașabilă unde îl voi monta. Dar acum voi bate spumă untul fără zahăr pentru că crema este destul de dulce. Aceasta este crema, s-a răcit. Și bat untul la viteză mică. Am bătut untul spumă. Acum voi bate și crema puțin și adaug din unt până obțin o compoziție spumoasă. La viteză mică, bineînțeles. Acum adaug și restul de unt. Îl pun pe tot. Am pus untul și acum amestec totul. Crema este gata. Avem o cremă extraordinar de delicioasă și de frumos mirositoare. Aceasta este crema. Super bună. Foarte, foarte bună. O să o pun deoparte. Acum voi bate o frișcă. Într-un bol curat voi adăuga 150 de ml de frișcă foarte rece trebuie să fie. Eu nu îndulcesc frișca pentru că este o frișcă foarte dulce și nu o mai îndulcesc. Dacă vreți frișcă neîndulcită, puneți 2 linguri de zahăr pudră eventual. Acum bat frișca până se spumează foarte bine. La viteză mică, bineînțeles, să nu stropim toată casa. Scrieți-mi, vă rog, în comentarii de unde mă urmăriți și dacă vă plac rețetele mele.
Am bătut frișca foarte bine. Vedeți, e foarte groasă. Acum, peste crema cu nes, voi adăuga această frișcă și voi amesteca foarte bine. Punem frișca peste. Acum voi amesteca foarte lejer până încorporez frișca în cremă. Am încorporat bine frișca în cremă. Iar acum o să trec să montez prăjitura mea Vivien. Aici am primul blat într-o formă detașabilă, unde voi pune o parte din cremă. O să împart această cremă aproximativ în 3 părți egale și pun peste primul strat de blat o parte de cremă. Încercați această prăjitură proprie și personală Vivien. Apăsați clopoțelul pentru a primi notificările la timp despre ceea ce eu postez pe canalul meu de YouTube, Rețete Culinare cu Miha. O să pun al doilea blat. Și o să așez crema peste. Dacă nu aveți asemenea formă detașabilă, se poate face și fără. Și așez al doilea strat. Crema este delicioasă. Încercați cu încredere această rețetă. Acum am pregătit un bol cu lapte rece. Aici am 200 de grame de biscuiți de bună calitate de cacao, pe care voi muia foarte puțin în lapte și voi pune peste cremă, pe toată suprafața. După cum vedeți, am folosit doar aproximativ jumătate de pachet de biscuiți. Nu am folosit toți. Acum, deasupra o să pun restul de cremă pe suprafața biscuiților și voi nivela frumos peste tot. Foarte încet să nu deplasez biscuiții. Un strat subțire de cremă. Am nivelat și deasupra frumos. Acum voi topi ciocolată. În jur de 100 de grame de ciocolată neagră cu o lingură de ulei la microunde. Am topit ciocolata la microunde într-o lingură mare de ulei și o voi pune peste prăjitura mea deasupra de cremă. Este gata, topită. Și așez deasupra, pe toată suprafața, peste cremă direct. Distribui uniform peste tot. Scrieți în comentarii dacă vă plac rețetele la Miha acasă, în bucătărie. Ce
vă place cel mai mult. Dacă aveți o prăjitură preferată de pe site-ul meu de YouTube. Am nivelat ciocolata. Acum, neapărat, trebuie să punem nucă. Nucă măcinată. Să nobilăm această minunăție cu multă nucă măcinată. Pe toată suprafața, peste ciocolată. Și gata prăjitura mea. Acum o voi pune la rece pentru câteva ore bune până o să pot să o tai și să vă arăt și rezultatul final. Așa arată prăjitura mea Vivien. Dar este doar în primul stadiu și urmează să o vedeți și la sfârșit. Ne vedem în curând. Am scos prăjitura de la frigider, a stat pentru câteva ore bune și acum să vă arăt cum arată. Arată foarte bine. O să tai încă o bucată să vedeți și mai în interior cam cum arată. Mai de aproape. Încercați rețeta, este senzațională această prăjitură Vivien. Vă invit să o preparați. Este un adevărat fenomen. Foarte multă nucă. Uitați aici cât este de aspectoasă și de moale. Splendidă. Aspectul este extraordinar de frumos. O să tai o bucățică să văd cum e. Fără comentarii. Cea mai bună prăjitură de până acum. Așa că vă invit să o preparați. Dacă aveți gusturile mele, încercați această prăjitură extraordinară Vivien. Plină de nucă. Deci arată și este extraordinar de bună și de delicioasă. O să mai tai și de aici o bucată. Dar deja ați văzut cum arată interiorul. Uitați aici cum arată. Excelent. Încercați cu mare încredere această minunată rețetă. Vă mulțumesc foarte mult că ați stat alături până la finalul acestei excelente rețete, prăjitura Vivien, și vă invit să o preparați și până la următorul nostru video, eu vă doresc toate cele bune. Pe curând!